Stau de câteva minute în fața camerei ca să mă conving să fac acest video și îl las în seara asta aici. Pentru că până mâine cu siguranță mi-aș găsi niște argumente foarte puternice și o grămadă de justificări să nu-l mai fac și să nu-l mai postez. În seara asta, în după amiaza asta, venind spre Iași, am fost a treia mașină care s-a oprit la un accident. Un accident cu victimă mortală. Nu moartea pe care am văzut-o sub ochii mei m-a impactat și nici de cum nu m-a speriat. Despre impact e vorba. Ce puterea lui îl lasă. Faptul că dacă nu mi-asum astăzi să vă povestesc tot ce am văzut, până mâine, doar până mâine, se instalează lasă. Și așa se întâmplă în fiecare moment din viața noastră. Și așa se întâmplă cu foarte multe lucruri importante în viața noastră și a celor din jur și a copiilor noștri. Lasă că trec. Lasă pe data viitoare. Lasă nu acum. Nu. Să nu mai lăsați nimic din ce vă bucură. Să nu mai lăsați nimic din ceea ce iubiți. Cel mai lung moment din viața voastră, să știți că e acum. După amiaza asta, probabil că în câteva fracțiuni de secundă, un puș de 18 ani s-a carbonizat. Când am tras dreapta, ardea foarte puțin în partea dreaptă spate. Am coborât, am pus mâna pe extintorul din mașină și m-am dus direct. Mi-a luat mai mult să-mi dau seama cum scot capsa aia și îl pornesc, decât să mă gândesc că mașina mea a rămas deschisă, portofel, toate în mașină, ale-au rămas așa acolo. Și după aceea să încep să urlu, de asta străcușită. Nu vorbesc încet, nu pot vorbi mai tare. Preț de minute bune după aceea, am oprit toate mașinile și am strigat să dea extintoarele ca să încerce să stingă mașina. Și unii s-au oprit, unii au înțeles imediat, unii mi l-au dat și alții au trecut mai departe. Două mașini au trecut cu o totală nepăsare mai departe. Nu-i judec nicio secundă, jur, nu-i judec nicio secundă. Dar sub puterea lui lasă, îmi doresc din tot sufletul să nu cresc niște copii care să poată să treacă mai departe. Și înțeleg profund că dacă lasă acum povestea asta, e fix ca și cum ar fi trecut mai departe. Pentru că puștea la oricum a plecat. Și nu e grav că a plecat. Grav e că am înțeles că nu el era șoferul. La cum arăta mașina, eu nu mi-am putut da seama dacă era șoferul sau nu. Cel pe care ne-am străduit să-l scoatem. Dar după, din știrile locale, din ce au postat alții, am înțeles. Deci, mi-e milă de cel care rămâne să trăiască o viață cu amintirea asta. Și sunt responsabilă să vă spun și să știți încă o dată că viteza ucide. Și nu e grav să mori. Nu e grav să mori, toți murim. Dar e important când și cum. Și știi? Când te urci la volan, indiferent de vârstă,
la orice vârstă ne apucă teribilismele. Dar când te apucă, și nu numai la volan, când te apucă un teribilism în orice moment al vieții tale, te rog să te gândești dacă ești pregătit să-ți asumi responsabilitatea pentru cei care rămân în urma ta. Întreabă-te dacă ești gata să o privești pe maică ta cum te privește în sicriu. Și dacă da, și dacă ești ok cu asta, calc-o, tată. Calc-o liniștit. Dar dacă nu, atunci oprește-te. Sunt atâtea chestii faine pe care le poți face. Sunt atât de mulți oameni faini pe care încă nu i-ai întâlnit în viața ta, încât nu merită să calci accelerația pentru niciun fel de senzație în lume. Și o spun cu sute, cred că am sute de mii de kilometri deja la activ. Și o spun după ce am condus aproape toate tipurile de mașini. Și o spun ca un șofer pasionat care știți că sunt marea majoritate care mă cunoașteți. Urcă-te pe pereche de schiuri, dă-ți drumul în coborâre, tot pe o pârtie care are lateralele securizate. Dă-ți drumul pentru un bungee jumping cu cordelină asigurată. Dar trăiește-ți viața cu respect față de ceilalți. Dacă e să luați poate n-am fost foarte coerentă, că ei, nu cred că sunt stare de șoc, dar sunt într-un impact puternic. Dacă e să rămâneți cu o singură chestie din toată povestea de după amiază, în afară de lumânarea pe care poate o aprindem pentru sufletul lui Daniel, așa se numește puștiu care a murit. Deci dacă e să luăm un singur lucru, e un mesaj pe care cu ceva timp în urmă deja mi-l livrase un super om, Felix Tătaru. Zice că la om noi nu putem. Puterea e de la bunul Dumnezeu. Noi putem doar să vrem. Așa că alegeți să vreți, să fiți bucuroși, să fiți fericiți și responsabili. Mie mi s-au schimbat brusc valorile fundamentale. Deci pot fi 10, 5, ale trei erau așa: libertatea, iubirea și respectul. Astea erau pentru mine. Astăzi, respectul l-am înlocuit cu disciplina. Pentru că, odată că și intră, nu poți fi disciplinat fără să ai respect. Dar pentru că de disciplina vieții tale, de disciplina conduitei tale, depind libertatea celorlalți. Și totul e altfel când facem din iubire. Bunul Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți și să odihnească sufletul acelui puști de 18 ani care astăzi a plecat la el. Sper că direct, pe care îl chema Daniel.